Salutări, vom filma astăzi antrenamentul meu de abdomen. Rutina pe care o am la antrenamentul de abdomen este compusă din 4 exerciții. Îmi savurez între timp și BCA-ul, nu folosesc pre-workout în ziua în care lucrez abdomenul, deoarece consider că nu am nevoie, este suficient să am 10 grame de BCA și 10 grame de A undeva cu 15 minute înainte de antrenament, pentru a-mi evita fereastra catabolică. La sfârșitul antrenamentului, desigur, beau un shake proteic. Veți vedea exercițiile pe care le folosesc la antrenament de antrenament și vom discuta puțin despre tehnica de execuție, despre greșelile care se fac în aceste exerciții, dar mai întâi de toate, sper că pentru cei mai mulți nu e o noutate, abdomenul se lucrează în proporție de 90% în bucătărie, adică prin dietă. Niciun exercițiu nu ne ajută la a reduce țesutul adipos din acea zonă. Da? Indiferent ce exercițiu lucrăm în sală, țesutul adipos se reduce per total din tot corpul. Da? Niciodată dacă o să lucrați doar brațul drept în sală timp de 2-3 luni, o să vă fie foarte definit, iar celălalt braț o să vă fie grăsuț, să zic așa, într-un mod mai elegant. Abdomenul în sală lucrăm pentru a crea volum, pentru a da un plus esteticii în momentul în care el iasă la suprafață după ce țesutul adipos este redus și, bineînțeles, foarte important, mai ales pentru persoanele care sunt la început, dar și pentru cei care sunt avansați, abdomenul face parte din zona core, da? Dreptul abdominal, oblicii, ca să avem stabilitate în exerciții, să putem lucra corect. 90% din exerciții, bine că lucrați triceps, picioare, spate, la foarte multe exerciții este implicat abdomenul în mișcare și un foarte important pregătirea lui, ca să evităm cât mai mult tensiunea de pe coloana vertebrală și eventuale accidentări, bineînțeles, hernie și alte lucruri pe care nu le dorim. Înainte de antrenament, bineînțeles, de fiecare antrenament obișnuiesc să fac undeva la 5 minute bandă, un mers, viteză de 5, inclinație 5, urmăresc să-mi cresc puțin pulsul, să-mi pregătesc organismul pentru efort. Partea de bandă de la începutul antrenamentului este prima verigă din încălzire, din adaptarea corpului pentru efort și are ca rol să ne ridice pulsul, să ne aducă cât mai aproape în zona antrenamentului, influențarea sistemului cardiovascular, după care vom face influențarea selectivă a aparatului locomotor, adică o încălzire din cap până în picioare pe fiecare articulație undeva la 10-15 mișcări. Și cele din urmă, a treia verigă din încălzire este, bineînțeles, încălzirea propriu-zisă, adică vizăm grupele musculare care sunt implicate în acel antrenament. Uitați să vă hidratați la antrenament, primesc deseori întrebări legate de hidratare în timpul antrenamentului. Sfatul meu este să beți câte o gură mică în fiecare pauză, să nu exagerați, încât să aveți disconfort în stomac de la o hidratare excesivă. Dar nu uitați, foarte importantă este și hidratarea dinaintea antrenamentului, pentru a avea o bună pompare, pentru a evita accidentările și să fiți cât mai funcționali, să aveți un suport în alimentație. O să încep cu două exerciții pe care le lucrez în superset, le duc la epuizare, bineînțeles. Primul ales de mine este din atârnat, ridicări de picioare pentru drept abdominal, partea inferioară, mai exact, după care voi face crunch-uri la scripete din sprijin pe genunchi pentru a influența mai mult partea superioară. Bineînțeles, la ambele exerciții lucrează tot dreptul abdominal, doar influența este puțin diferită. Îmi place foarte mult să le lucrez în superset, pauză foarte scurtă, doar cât să-mi reglez respirația între cele două. Fiecare serie o să duc la epuizare, o să fac undeva la 4 serii, 5, depinde câte repetări vor mai merge pe final.
Încerc să controlez cât mai mult mișcarea, le ridic undeva aproximativ până la 90 de grade, nu le permit să meargă mai spre înapoi decât nivelul unde am făcut priza pe bară, nu-mi iau avânt. În cazul în care nu puteți să lucrați acest exercițiu, aveți ca alternativă din sprijin pe antebrațe la aparat ridicări de picioare la 90 de grade. Aici se bazează puțin pe tehnică, dar bineînțeles și pe condiții executarea acestui exercițiu, astfel încât să fie eficient și să aducem tensiunea pe contractarea abdomenului, nu să ne luăm avânt să ridicăm doar din coapsă. Urmăresc să am o mișcare continuă, controlată, să am contracții pe abdomen, nu doar să aduc bara din punctul A în punctul B. Vă necesită o perioadă de timp să învățați tehnica de execuție corectă, este foarte eficient. Ca alternativă aveți varianta la sol, crunch-uri cu o greutate adăugată, dar bineînțeles sunteți limitat în a adăuga greutate. Aici, în schimb, la cablu, îți e mult mai comod să faci acest exercițiu și poți aduce o tensiune mult mai bună. Sunt primele două exerciții și sunt exercițiile mele preferate din antrenamentul de abdomen. Mai iau puțin mai mare, mai larg, îmi place să-mi folosesc la antrenamentul de abdomen pentru că este lung și astfel când stau în atârnat nu mă se ridică haine să rămân fără. Nu că aș fi timid, dar mă simt mult mai bine și mult mai lejer în el. Îmi iau de obicei hainele mai mari, tocmai să fiu motivat în off-season să le umplu, în ghilimele. În momentul în care am pus să mai fac abdomene cu picioarele perfect întinse, am preferat să le flexez puțin, să fac o mișcare ușor trișată și să continui încă 2-3 repetări. Îmi iau pauza strict necesară cât să-mi recuperez puțin respirația, în cazul în care vorbesc puțin mai îndelungată, după care voi lua seria a doua din exercițiul numărul 2 al respingerii. Bineînțeles, crește greutatea și scade numărul de repetări, dar urmărim să avem aceeași execuție corectă și controlată. După cum bine vedeți la exercițiul ăsta, trebuie să vă axați foarte mult în a apropia coatele de genunchi, avea contracție pe abdomen, nu doar să trageți bara spre voi.
prioritate la următoarea serie să am o cursă puțin mai completă și, bineînțeles, am început să obosesc deja, dar cu mai mare accent pe execuția corectă, pe amplitudinea mișcării decât pe greutate. Prefer să o reduc puțin în momentul în care simt că nu mai controlez suficient din abdomen și tensiunea pleacă pe dorsal, pe lombar. Nu uitați, unul dintre cele mai importante aspecte din fiecare antrenament este respirația. Nu vă țineți respirația pentru că nu o să vă oxigenați creierul, musculatura. Puteți să aveți parte de accidentări deosebit de grave în acest caz și, bineînțeles, în loc să faci 12, 15, 20 de repetări care ai respirat corect și ți-ai menținut, să zic așa, ritmul cardiac, o să faci undeva la 6 dacă ții respirația și nu o să ai eficiență în antrenament. Regula de bază, expir pe partea activă, pe partea grea a efortului și inspir pe partea negativă la fiecare repetare. În acest caz, în aceste două exerciții, expirul se face pe ridicarea picioarelor, pentru a-ți da un plus de forță, inspir pe coborârea lor controlată. La al doilea exercițiu avem expir din nou pe contracție, să putem avea o contracție completă pe abdomen și să scoatem tot aerul afară din abdomen, pe toată durata cursei, nu doar pe final, și inspir pe ridicare. Cel de-al treilea exercițiu va fi din nou destinat dreptului abdominal. Am mai să lucrez la aparat, să izolez mișcarea. Deja am început să obosesc cele două exerciții. Voi seta de început o greutate medie, mă axez foarte mult pe execuție, pe tempo, pe contracție, pe final și pe număr de undeva la aproximativ 15 spre 20 de repetări, minim 12.
prefer să-mi delimitez mișcarea, nu plec din punctul inițial de fiecare dată, pentru că acolo trebuie să merge pe dosar pe zona lombară. Încerc să rămân în contracție continuă pe părintele abdominal. Am mai mărit puțin greutatea, bineînțeles să reduc numărul de repetări, fie că vreau, fie că nu vreau. Va coborî probabil de la 20 de repetări cât am făcut undeva la 12-15. Bineînțeles, nu mă interesează în prim plan nici greutatea neapărat, nici numărul de repetări. Mă interesează să am o execuție cât mai bună, să duc tensiune pe grupa musculară respectivă. Repetările și greutatea sunt doi factori care dau intensitate, dar ce e foarte important să știți, indiferent de exercițiul sau grupă musculară, mușchiul în sine nu vede greutatea pe care o aveți pe bară, nu știe numărul de repetări pe care îl faceți, și el pur și simplu cunoaște intensitatea pe care o duci în zonă, tensiunea pe care reușești să o crezi printr-o bună execuție, prin putere de concentrare, tempo potrivit, adică cum cobori, cum împingi greutatea, nu doar număr de repetări și kilograme, sunt doar niște puncte de reper. La ultima serie de lucruri de acest exercițiu voi aplica și o tehnică de intensificare. Voi pune greutate puțin mai mare decât la seria anterioară, urmăresc undeva la 10 repetări, după care voi reduce greutatea undeva la 40% și voi continua cu un nou număr de repetări până la epuizare. Nu faceți ca Paul, mai întâi vă reglați greutatea și pe urmă vă urcați pe aparat. Este aceeași, precum la crunch-urile cu bara din stând pe genunchi. Urmăresc același lucru, să am o contracție cât mai completă pe peretele abdominal și să mă apropiu cât de mult se poate coatele de genunchi simultan la acest aparat. Să vedem dacă mai putem sau nu mai putem. În final de antrenament faceți un exercițiu cu greutate adițională, nu vă lăsați impresionați de dimensiunea discului, are doar 15 kg. Acesta este exercițiul numărul 4, sunt niște crunch-uri la plan declinat, am luat o greutate adițională,
un disc de 15 kg. Nu am coborât complet pe bancă, pentru că este un punct în care prietenul abdominal nu mai lucrează și tensiunea este pe lombar în momentul în care pleci de la 0. Am făcut undeva la 80 repetări, am lăsat discul din mână și am continuat cu încă 8-10 crunch-uri scurte, cred că undeva la numărul ăsta l-am făcut, pentru a aduce un plus de tensiune continuă. O să mai fac încă o serie, ținând cont că este al 4-a sesiune de antrenament. Mă voi opri doar la 2 serii de lucru, la cealaltă am făcut undeva la 4-5 serii. Asta va fi ultima serie, după care ultimul exercițiu de antrenament vor fi câteva sesiuni de plank. Cum puteți vedea în seriile anterioare, am contracții pe abdomen continuă, niciodată nu las spatele în hiperextensie și mă concentrez să am toată tensiunea pe durata seriilor pe abdomen, nu pe zona lombară. Astea ar fi greșelile frecvente. Lumea le face seriile cu avânt, se lasă până jos, după care din nou impuls se ridică. Mișcarea trebuie controlată. Decât 20 de repetări făcute greșit, mai bine undeva la 8, 10, 12 controlate, chiar și fără greutate. Vă recomand chiar până nu controlați suficient de bine mișcarea să nu vă apropiați de greutăți adiționale, discuri, bări sau chete de ce mai folosiți. După cum vă spuneam, ultimul exercițiu de antrenament este un exercițiu de izometrie, adică lungimea mușchiului nu se modifică, tensiunea crește odată cu durata timpului pe care îl vei sta în plank. Foarte important la acest exercițiu, coatele perpendiculare pe sol, sprijinul este pe antebraț, perpendiculare și la nivelul umerilor, abdomenul încordat, fesieri încordați și puțin bazinul ridicat. Greșelile frecvente sunt hiperextensia, adică își lasă petea abdominal relaxat, fesierul coboară mai mult sau mult prea ridicat și atunci stăm sprijin pe coate, nu se stea în tensiune pe abdomen. Un tip suplimentar la acest plank, pentru care v-ați fixat antebrațele pe sol, imaginați-vă că trageți coatele spre genunchi, deci nu le trageți propriu zis pe sol, ci dați un plus de tensiune pentru o contracție suplimentară. Undeva la 2-3 sesiuni, aproximativ 2, maxim 3 minute, deoarece sunt obosit. Bineînțeles, performanța ca și durată a acestui exercițiu să vă crească de la antrenament la antrenament. Îl puteți executa și acasă, nu sunt foarte bun. Cam atât a fost pentru astăzi de antrenamentul meu de abdomen. După cum ați văzut, nu am lucrat nimic suplimentar pentru oblici. Consider că lucrează suficient în antrenamentele intense pe care le fac de picioare, restul grupelor musculare sau chiar în aceste exerciții de abdomen. Nu vreau să aduc un plus de intensitate suplimentar, deoarece urmăresc să am o talie cât mai mică, nu m-ar interesa să dezvolt excesiv oblicii.
și antrenamentul de abdomen, beau un shake bine meritat de proteină cu 10 grame de glutamină. După antrenamentul de abdomen nu mai folosesc carbohidrați și creatină. Consider că nu mi-am făcut un antrenament atât de intens încât să epuizez glicogenul la nivel muscular și din ficat, adică a fost un antrenament destul de scurt, undeva la 30-40 de minute. Bineînțeles, mă voi rezuma, după cum am spus, doar la acest shake proteic. Sper că v-a plăcut, vă mulțumesc foarte frumos pentru toată susținerea, mă bucur că vă plac videoclipurile anterioare filmate și o să facem din asta, bineînțeles, o rutină. Țin să vă aduc aminte, astea sunt niște antrenamente la intensitate mai redusă, deoarece mă aflu înainte de competiție. Nu vreau să zic nicio accidentare, iar antrenamente prea intense nu își mai au sensul, deoarece mușchiul nu mai crește în perioada asta, se face doar o menținere. Bineînțeles, imediat după va începe perioada de recuperare și antrenamente de off-season care vă promit, mai ales cele de picioare, vă vor ține cu sufletul la gură la serie de vârf. Vă mulțumesc frumos!